Pe acolo, sunt Andrei și astăzi facem un nou episod din Minecraft Adventure. Am jucat și off camera și am murit. Da, am murit. Am murit, mi-am pierdut găinușile, tot. Am vrut să mai lucrez un pic, dar am vrut să mai lucrez un pic, dar am mai putut. Uitați-mă crafting table-ul. Crafting table. Uite, oițe. Păi cum fac așa până mâine? Hai! Omoară! 2 lână. Hai că asta e bine. Doar 4 îmi trebuie. Altceva nu mai trebuie. Bun, deci acum vreau să-mi fac un crafting table. Mai știți că în zona asta eu am cules iron-ul? Deci pe aici e casa mea. Lucasem eu pe aici. Și acum trebuie să fie o găurică. Mă plimbam eu pe aici. Acum o să fie o găurică undeva. Aici o peșteră. Ceva? Un zombie. Un zombie în el, ce să fie altceva. Un zombie. Asta moare. Bă. Hai mă mor eu odată. În sfârșit, Bun. Uite, porcioi. Vin vaci. Uite aici mi crafting table-ul. Și înseamnă că cam pe aici. Ok, m-am întors de unde am plecat. Nu pot să cred că m-am întors de unde am plecat. Mai știu că aici... Deci bă, nu mă... Păi mi-e și foamea, ar trebui să mănânc. Ok. Deci să fac un topor. În primul rând să iau o bucată sau din cum se făcea în furnace. Cred că din 8. O să iau o bucăți și o să plec. O să mă carc de acolo. Ia câte bucăți am luat? 5. 6. 7. 8. Am o bucățenie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Direct în 8. Aici vor aici să-mi fac casa. Aici aș vrea. Ca lemn. Nu. Deci, eu aș vrea să... să o întorc singură imaginea. Eu aș vrea să nimica.
la mine. Ce ai cu mine? Sunt și eu un om. Știți muzica? Eu știu, foarte faină. Bă, și încerc oare să-mi fac și o sabie? Nu. Nu vreau să-mi fac nicio sabie. Și o facă. Să văd unde mi-am făcut eu găurica aia. Că nu mai știu unde. E aici? Vedeți să fie o găurică. Cam aici e cam. Ok, să mă uit pe video și o să văd. Bă, nu. Aici. Aici e lag un pic. Unica ciupercă. După eu! Adică totuși numai că sunt răcit. Ala hamburg! Ok. Hai, caul. Trebuie caul. Făcut ca... am ostumbit la un bol. Nu știu, bă, a fost hero pe care sughiță. Eu să sughițe. N-am niciodată așa. Ia stai să văd o chestie. Ok, gata. De nu mai fost în partea asta. Mi-mi trebuie chestii de-astea pentru o hartă. Scuzați că totuși, dar ne. Așa bine. Și măcar n-am apă de asta totuși. Doar două de astea. Trebuie mai mult. Bun, și cam asta a fost pentru episodul de azi. A fost cam extra scurt, îmi pare rău. Mâine o să fac un episod mai lung. Eu am fost Andrei. Ne vedem data viitoare.